Întoarcerea fiului risipitor de Ovidiu Litianu. Cu greu se întoarce acasă fiul cel pierdut. E obosit de atâtea prin câte a trecut. Fiind încolțit de câini, iar prin hățiș de fiare, se întoarce bietul fiu bătut și ars de soare. Trecea prin văi trudit, așa, pe înserate, ofta din greu, slăbit pe căi noroiate. Mergea împleticit cu capul aplecat. Am păcătuit, de-ai mei m-am depărtat. Și iată se văd urme ce duc în sus pe râpă. E calea înspre casă, spre codrii vechi el urcă. Prin margini de pădure, prin bălți el a trecut, desculț, fără de cămașă, o bietul fiu pierdut. Aude în el chemarea, un glas așa slăbit. E tata care strigă, o, fiul meu iubit. În duhul lui aude chemarea ca o șoaptă. O, vino, astăzi tata cu dragoste te iartă. Acum îl vede tata, ea leargă înainte, printre măslin pe cale coboară un părinte, să-și ia în brațe fiul ce s-a întors acasă, ar alerga mai iute, dar anii nu-l mai lasă. Și-l cuprinde tata, îi cade pe grumaz și lacrimi curșuvoaie fierbinți pe-al lui obraj. O, tată, nu mai merit să-ți fiu nici chiar argat, că te-am nesocotit și am săvârșit păcat. Cu haina cea mai bună acum să-l îmbrăcați, puneți-i și inelul de grabă îl încălțați, tăiați acum vițelul, ne veselim la masă, că fiul meu pierdut acum s-a întors acasă.